got me jumping like. Mi-am instalat și eu aplicația Roblox, că am auzit că e populară. Baby, tu eres mala, tu en mi cama, baby, no. Doamne, dar fii și tu mai atentă pe unde mergi. Îmi cer scuze. Ai dori să intri în grupul meu? Da, de ce nu? Salutare, prieteni! Cine e și sărăcia asta de aici? E prietena mea, Bacon. Bună. Vă rog să nu o judecați, este nouă și nu știe ce sunt aceia Robux. Ba, o judecăm, noi nu avem nevoie de toate sărăciile de pe stradă. Cum este ea? Haideți să fim serioși că toată lumea a fost un bacon. Nu mai faceți atâta scandal că îi dau acum niște Robux. Vai, mulțumesc mult! Rolly, rolly, rolly with a dapper ranch. I already got some designer to hold on my pants. I just want some ice on my wrist so I look better when I dance. Have you looking at it, put you in a trance. I just wanna rolly, rolly, rolly with a dapper ranch. I already got some designer to hold on my pants. I just want some ice on my wrist so I look better when I dance. Have you Cu plăcere, draga mea. Vă place noul meu skin?